O femeie în vârstă de 48 de ani a fost amendată cu suma de 12.000 de lei de către polițiști din Caraș-Severin în urma abandonului unei pisici rănite pe stradă. Biroul pentru protecția animalelor din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Caraș-Severin a primit o sesizare marți cu privire la abandonul unei pisici rănite pe strada Libertății din Reșița, aceasta fiind plasată într-o pungă de plastic. Polițiștii au demarat o investigație și au reușit să identifice persoana responsabilă de abandon, respectiv o femeie în vârstă de 48 de ani din Reșița. Ca urmare a acestui gest necugetat, femeia în cauză a primit o amendă în valoare de 12.000 de lei, conform prevederilor legale. Pisica rănită a fost preluată de către o asociație pentru protecția animalelor, care se va ocupa de tratamentul și îngrijirea acesteia. Reprezentanții poliției reamintesc populației că abandonarea animalelor reprezintă o contravenție și este sancționată cu amenzi cuprinse între 3.000 și 12.000 de lei, conform legii în vigoare, relatează mesajul.ro.